Ok, bun, salutare lume și bine am găsit la Hearthstone. Am făcut și un webcam acum. Eu să fac webcam, nu fac multe. Vă spun cum iese. Fac o ranked. Ce pe secundare. Nu mișcă-te. Da, are jucător. Jaina versus Perfect, bun Anduin. Christ. Acolo am răscut și The mă prost. light shall bring victory. You asked for it. Mai nimic nu poate de decât ăsta. Așa, asta e bun pentru început. Ce mă pică? Alter că e interes. Așa, cu tank. Găsim harta pe Is aici, someone pe ea. injured? Spatele ăsta pe tine. O să oricum o să facă viața mea apoi. Și ce nu că poate să atace, dar mă rog. Asta e care asta, dacă e... Au, milion, îți dau numai inel acum. N-am secret de qualche intelect. Am Storming Champion. Asta e bună, dar am mana. Asta nu se uite, că eu n-am mana, mai dau cu unul pot să fac. Să se dă prea tare. Cred că e bine așa. Oh. Ei, ia-ți tu. Așa, care e viața mai mare, nu alta? Am 5 mana. Bag cu asta. Dar n-am de tronc, Fire Blast-ul. Mereu zic Fireball. N-am secret, n-am ce să fac cu asta. N-am secret în mână. Bine ca el Mind Blast. Dacă cu piața ăsta e nasol, dar altfel nu are ce. Dacă cu 2-2. După părerea mea așa că a stricat tine Fire-ul. Dă-mi secret. Dar mergem la un secret acum. Este bun. One shot, one kill. Ah, și nu mai pică atacul, deci așa rămâne. Nu e tron. Cred că-i dă heal. Hai să vezi. De nu-i dă heal. De un am de ăsta. What the fuck? M-am înțeles că am intrat. De fapt... Eu am urmă. Eu dacă am stricat, dar asta e. Shot. Mai cu bă că se chilează. Așa, că n-am și eu un secret în puii mei. Aici, mai... N-am mai fost unul deja? Dar știi că cățile că upload. Bă, mie îmi place când știi că pe aia de atac. Nu-mi fac minimii tăi.
Ce faci asta? I'll give it a shot. N-am ce să fac. Că mi-l omor degeaba dacă dau așa, că el o să healeze. Ia, cine de? Sigur că n-aia dai. Ce să fac, mă? Ce să fac ceva? Am făcut și una. Dacă mai scot unul de fapt 2, 4. Destul de bun, dar mă rog. Astea mai aveți, Shadow World mai merge mai mult la asta, la Price. Sunt cele mai relevante cărți. Ready for action. Uite în aici 77. Așa, sper să vadă bine filmarea. Mă enervează chestia asta. N-are cum să-l healeze. We have many secrets. Nu poți să-mi stici pe amândoi. Da, că să mă omoare dacă are mani de astea. Da, mă, ăsta, 8 armură. Ei, pune-mi armura. Bă. Așa. Opt, 16, 20, 26. Acum mai dă un fireball. Un polimorf, e bun și ăsta. Ia stai un pic. 18, 20, tot nu-i destul. Eu omor în paiul lui. Nu, trebuie să pot să le omor. Am și fireball. Ar trebui. De pe ce cățele și el. Hai să-ți păcăliți de deck, de cardback. Mai englez ce ziceam. Și acum dacă are ceva bun, să văd care. Lame. Well played. Boom. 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 Și boom. Gata. Și gata un meci. Mai sunt 5 zile și iau și eu alt cardback. Asta a fost cam un episod de probă. Deci, bun, dar poate am fost misteriu. Sper să vă plăcut chema aici. Data viitoare, pa, pa.